Salut, prieteni! Să vă povestesc despre istoria mea de succes. De curând am cunoscut compania WebTransfer. De mult doream să găsesc un lucru pentru a obține un venit în timpul meu liber. Compania funcționează ca o rețea de socializare cu un profesionalism ridicat care uh, a înregistrat un număr a participanților peste 2 milioane, iar sistemul constă în tranzacții financiare peer-to-peer, adică de la persoană la persoană. Cel mai interesant este că de când m-am înregistrat, imediat am obținut bonus de $50 pe care i-am și investit spre a obține rezultate mai mari. Aici am ajuns datorită sfaturilor cunoscuților mei care au obținut bani buni deja de la zi la zi. Totul este foarte simplu și real. Dacă și tu vrei să obții asemenea rezultate, nu ezita să mă contactezi. Și nu uita, WebTransfer schimbă viitorul acum.